Bă, fraților, bă! Bă, să vezi să lucrezi, auzi? Bă, ce poate să le treacă la unii prin cap, e minune mare, bă! E minune mare! Mă, când auzi așa prin bazme de isprăv de-a lui Păcală, lui Tândală, nu ține să crezi urechilor. Dar eu bag seama că Păcală și Tândală ăștia lăsară sămânță în urma lor. Păi da, că mai sunt și în zilele noastre de-al de ei. Păi stai să vezi, acum câteva zile, nimeriu fără să vreau așa, pusei martor la o ceartă. La o ceartă între nepotul meu Sucă și prietenul lui Saichea, lui Zăpăcitu. Adică vorba bine ceartă, că ăștia doi n-au cum să certa, că sunt cam într-o minte amândoi. Și eu bag seamă că la o ceartă e nevoie cumva de o diferență ceva, știi? Ca la terezie. Ca la cântar de. Adică trebuie să atârne dreptatea într-o parte, nu-i așa? Mă, din ce să lua răi, nu prea știu eu bine, că nimerita la mijlocul hărmălăii când striga Saiche cât îl ținea gura. Bă, Sucă, bă! Bă, tu vorbești, bă, ce faci pe deșteptul? Parcă nu-mi spusă mie Marghioala lui Tălăposu că te-a apucat și udași prunii din capul vii cu vitriol ca să-i se suica tare. Ia uite la el, mă! Tu ce vă-ți dă nasul să te iei de mine, mă? Tu, mă? Bă, parcă nu știe tot satul că te-ai apucat de ai mutat boul de hăis cu al de cea, i-ai schimbat între ei ca să faci căruța antiderapantă. Căruța antiderapantă. Și că sorul ta, de vrenică ce e, s-a dus să scoate apă la fântâna popii și de vrenică ce e a dormit cu lanțul până a tras o ciutură în fântână. Păi dacă nu vedea ploarea lui Cocoșel, să neca. Păi na, să neca că și după ce o scoasă afară, ea săraca tot a dormit tăirea. Cine, mă, sorul mea, mă? Da, mă, sorul, dar ce te miri așa? Păi știe tot satul, că de vrenică ce anul trecut când cu gripa aia era săraca să curiță, să se sufoce, că era line să tușească. Mă, și ce te iei tu de sorul mea, mă, zice Saiche? De ce nu te iei tu de vară ta? De Catarița lui Trei Cârlige, care asta toamnă când dete bruma aia din tâi, s-a și mută difuzorul din prispă în odaie lângă sobă, să nu răcească Dolănescu. Bă, zice, bă, nu degeaba vă zice vouă, bă, Anu Zăpăcitu. Păi ce nu știu eu că tac tău când se însură, când fugi nerede. Dacă nu găsesc mânuși albe, s-a să bage mâinile în var, să-și le facă albe, știi? Dacă greșim în loc să le bage în var, le băgăm căldarea cu gips. De noapte anunții, îi dete măta în gură, că altfel rămânea nemâncat săracul, că înțepenisă ce mai. Bă, zice, ce, zice Saiche, nu te lua de neamurile mele, auzi? Nu te iei tu de neamurile mele, mai iau și de ale tale. Păi ce, eu nu știu că unchiul tău, n-aia lui Plămădeală, s-a apucat și a făcut gaură în zid, de-a băgat coada vacii să dea mușile afară. Voi vorbiți, mă, voi vorbiți, zice sau Sucă. Voi, mă, care v-ați apucat, zice, de a-ți da la și godea aia de câine al vostru, lui Cartuș de. I-ați dat să mănânce mămăligă schiartă și pe urmă să bea apă rece. Ca să regușească, să latre gros, să sperie oță, să sperie oțe la el. Bă, Sucă, bă, zice, eu în locul tău aș tăcea din gură, mă. Aș tăcea din gură, mă, când s-a apucat ai tăi să scoată măsaua de minte și o legare cu ață de cleanța de la ușa de la graz. Și când zbici tată odată, sparsă ușa la graz în capul tău, că ușa se deschidea încoa, nu încolo. Bă, Saiche, ce noroc cu tine, mă, că tu n-ai ce scoate. Păi da, că la tine nici n-a încolțit săraca măsa. Că nu iasă la toată lumea. Să mă uite și ea la om, așa, știi, să mă uite la om. Taci, mă, din gură, zice Saiche. Taci, mă, că la armată, dacă nu eram eu, ai fi stat numai la arest, de deștept ce ești. Noroc cu tine, zice Sucă. Păi da, noroc cu tine, că altfel ședeam singur. Da, mă, Sucă, zice Saiche, da, bă, multe trăsărăm noi amândoi împreună, bă, multe trăsărăm. Mă, fraților, când îi văzuie așa cătrăniți, zic, mă, copii, mă, împăcați-vă, mă, păcați-vă, mă, că nu o fi foc. Păi ne-am împăcat noi, zice Saiche, dar n-are cine ne împăca. Păi zic că vă împac eu. Îi luai la mine acasă, o să iau o oală de zaibăr, știi, ca să udăm împăcarea. Mă, zic, și aveți voi de împărțit, mă, de vă certați. Mă, de ce vă certați voi, mă? Păi musai, zice Saiche, să ne certăm. Musai să ne certăm, că altfel n-avem de cine împăca, știi? Mă, zic, vă certați des. A, zice Sucă. Numai așa când dăm de câte un om milos ca dumneata, să ne împace, știi? Eu, Doamne, mă zic. Ce vorba e asta, mă? Păi da, zice, pe ce altfel de chemai să-ți gustăm zaibărul, dacă nu trebuia să ne împeși? Mă, fi varchele în pușcărie să vă fie. Cum mă voi făcureți tot răvoiul ăsta ca să-mi gustați mie zaibărul? Păi da, cum, dar, zice Sucă. Mă, fraților, dacă în plecare de aici la mine, strigă Sucă peste gard. Bă, neamărine, bă! Bă, sâmbătă seara, musai să fie acasă, că ne certăm rău de tot. Rău de tot, foc, auzi? Venim la matale să ne împaci, că ai darul vorbirii. Auziți, mă, fraților, minte la ei, bă. Auzi, minte la ei. Dar lasă-i mâncalea sufletul. Mă, fraților, dacă nu vă place ce împăcare le fac eu săptămâna viitoare, mă, să nu-mi ziceți mie Mărina lui Juvete. Mărina lui Juvete, să nu-mi ziceți mie dacă nu vă place ce împăcare le fac eu săptămâna viitoare. Ce împăcare le fac eu lor, dacă nu vă place, nu ziceți mie. Aia e. Așteptați o să să vedeți.